În ședința Consiliului Județean de astăzi au fost desemnați prin vot secret reprezentanții în consiliile de administrație ale Centrului de Resurse și Asistență Educațională și Centrelor Școlare de Educație Inclusivă de la Alexandria și Roșior de Vede. Reprezentanții Consiliului Județean Telorman pentru Centrul Școlar din Alexandria au primit următoarele voturi. Domnul Filișcă Florin, din totalul de 25 de voturi, a întrunit 23 de voturi pentru și 2 împotriva. Domnul Pisica Mihai a întrunit din totalul de 25, la fel 23 pentru, 2 împotriva. Pentru Centrul Școlar din Roșior de Vede, mă scuzați că nu văd bine, domnul Daniel Iondescu, din totalul de 23 de voturi exprimate, a primit 23 pentru, 2 împotrivă. Au fost 2 nume aici? 23 pentru, 2 împotrivă. Domnul Relu Ipănică, din totalul de 25 de voturi, a primit 25 de voturi pentru. Da. Iar pentru Centrul Județean de Resurse și Asistență Educațională Telorman, domnul Emilian Vrăjitoare, din totalul de 25 de voturi, a primit 23 pentru și 2 împotriva. Estimați colegi, urmarea votului dumneavoastră, au fost adoptate cele 3 proiecte de hotărâre, au fost desemnați reprezentanții Consiliului Județean în cele 3 consilii de administrație, respectiv Centrul Județean de Resurse și Asistență Educațională, Centrul Școlar de Educație Inclusivă Alexandria și respectiv Centrul Școlar de Educație Roșior de Vede. Felicitări și mult succes, sunt convins că veți reprezenta instituția la fel de bine, așa cum ați făcut-o și până acum, cei care ați fost și în mandatul trecut, și sunt convins că colegii Consiliului Județeni care au devenit membri în aceste consilii de administrație o vor face cel puțin la fel de bine, așa cum au făcut-o și colegii din mandatul trecut. Pe ordinea de zi a ședinței ordinare au fost înscrise 16 proiecte de hotărâri, toate adoptate cu votul majorității consilierilor județeni prezenți.